Deci, ăsta e Artix. Copil. Băi! Ia mai fă. Dai, hai. Și acum ce mai fac? Eu știu, dă-te, leagă. Da, ce mai fac? Vai, pleacă dure, Florin? E căldură mare, Sherry. Ce mai fac? Ăsta e Artix. Alex, fița ta, șmecherul de curând. Și Alex John, băiat bun. Șmecher, dar nu e chiar ca Alex, fița ta. Și ca Artix. Deci, vă mulțumesc că ne-ați urmărit. Artix Babala, știți Vă voi? pup.